Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft Pocket Edition. Un nou sezon aici. Uitați, m-am spawnat chiar la un sat. Hai să caut fierăria. Aceea speră ceva care mi-a să văd că n-am mai avut timp. Nu m-am privit să nu am care am avut. De ce am atât lag? Ce e încet? Bine, mă! Și mi-am pus și eu chestia asta pentru că am zis să încerc și chiar îmi place. Să-mi pun și o armură. Frumos! Dacă vă place această serie și vreți să mai continuăm în satul nostru. Așa. Mergem greu. Țăranii nu fac trei. Și cred că o să-i omor. Să nu prea. Mă duc să culeg foc. O, avem de-asta de morcovi. Lasă-mi foc morcovi. Această serie se va numi Andrei Sol. O să joc și cu textură. Dacă vreți, nu știu ce joc cu textură. De asta nu. Am puțin lag, nu știu de ce. Bă, da, fură ăștia. Nu, nu, acasă. Și acasă. Ieși, plantează. Da, episodul acesta am vrut doar să prezint de ce suntem. O, ba da, avem. Știu, sezoanele cele mici sau știu să barnam de morcoviul lemn. Unde l-am pus? El crafting table. Facem și noi turnă pop. De ce fac asta? Așa. Un topor.
Perfect. Avem unelte foarte bune. Din primul episod avem unelte de iron. Și amor. Păcat că nu am găsit cartofi sau cum. Nu te apropie. Te juia. De green. Green. Așa. Lasă. Nu găsi și o lună aici. Hai să stabilesc o casă și să iau chestiile astea. Cred că o să stau aici. Da, cred că aici o să stau. Da, aici o să stau. Aici am crafting table. Să-mi pun și... Nu, asta nu pun și-o frumos pe aici. Ceva. Păi, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Andrei Nostino. Pa, pa!